Un polițist local din Vulcan este cercetat pentru purtare abuzivă. Poliția municipiului Vulcan s-a sesizat din oficiu cu privire la săvârșirea infracțiunii de purtare abuzivă în cazul polițistului local, care ar fi lovit în mod nejustificat un tânăr care era deja încătușat. Ca urmare a obținerii unor informații cu privire la o posibilă comitere a infracțiunii de purtare abuzivă, Poliția municipiului Vulcan s-a sesizat din oficiu și totodată a sesizat parchetul de pe lângă judecătoria Petroșan pentru continuarea cercetărilor sub aspectul comiterii infracțiunii de purtare abuzivă, faptă ce ar fi fost comisă potrivit primelor date de către un polițist local care a acționat în teren pe raza municipiului Vulcan în cursul nopții trecute alături de o patrulă a Poliției municipiului Vulcan. Totodată, conducerea Inspectoratului Județean de Poliție Hunedoara a dispus în regim de urgență efectuarea de verificări prin biroul de control intern cu privire la modul de intervenție al polițiștilor. Conform datelor preliminare, fapta ar fi fost comisă în timpul unei intervenții în care polițiștii biroului Ordine Publică Vulcan au acționat alături de agenții ai Poliției Locale Vulcan pentru aplanarea unui conflict spontan între trei tineri care s-au lovit reciproc pe o stradă din Vulcan. Conflictul a fost aplanat în cauză fiind întocmit dosar penal sub aspectul comiterii infracțiunii de loviri sau alte violențe. Potrivit anchetatorilor, după ce ar fi fost lovit de polițist, tânărul a fost transportat la o unitate medicală pentru acordarea îngrijirilor de specialitate.